e fata care a fost logodită la doar 17 ani. Mă numesc Carmina și astăzi vreau să vorbesc despre fosta mea relație, de care probabil mulți dintre voi știți. O relație mai non-conformistă, cu un bărbat de 35 de ani. Și video ăsta, ce sper eu, e să fie atât o avertizare pentru fetele tinere ca să fac alegeri diferite de ale mele și să nu fie nevoite să treacă prin lucrurile prin care eu am trecut, cât sper să fie și o lecție pentru cei care trec prin lucruri asemănătoare sau care au probleme în relațiile lor. Nu vreau nici să predic, nu vreau să bărfesc pe nimeni sau să vorbesc de rău pe nimeni. Nu vreau nici să caut atenție sau să încerc să mă scot pe mine bine din toată chestia asta. Dorința mea sinceră e ca video ăsta să ajute măcar o persoană. Și dacă ajută măcar o persoană, pentru mine e mai mult decât enough. Nu e un lucru despre care pot vorbi ușor, pentru că lucrurile sunt încă recente, sunt proaspete în inima mea și atunci încă dor, atunci când vorbesc despre ele. Simt că trebuie spuse și simt că trebuie puse out there și știute de oameni. Aveam 16 ani când l-am cunoscut pe Damn it, nu trebuia să-i spun numele. Asta o să tai, reformulez. Ok. Aveam 16 ani când l-am cunoscut pe fostul meu. L-am cunoscut la biserică. Am crescut într-o familie de pocăiți cu principii și valori creștine și îmi căutam cumva locul într-o biserică din Cluj unde să mă pot simți ca acasă, unde să pot să fiu eu însămi. Și atunci am descoperit Casa Tăplarului. Să nu credeți că a fost relația noastră romantică din prima. Nu m-aș fi gândit că o să se ajungă să fie ceva între mine și el. Țin minte că atunci când am spus să ne vedem și într-un alt context decât la biserică, nu știam cum să iau toată chestia, nu știam ce fel de întâlnire o să fie, dacă o să fie un date. Dar țin minte că m-am urcat în mașină și mi-a pus mâna pe picior și a spus: ce faci frumoasă. Și atunci am știut ce fel de ieșire e. Nu pot să explic în cuvinte cât de tare m-a vrăjit omul ăsta și cât de mult m-a fermecat. Nu știu dacă a fost mai mult ideea că un om dublu vârstei mele se uită la cineva ca mine, un om stabil financiar, emoțional, sau așa părea, care părea că își are întreaga viață figured it out. Sau simplu fapt că a fost printre puținii oameni care m-au tratat ca pe egalul lui, nu ca pe o copilă. Mă simțeam Carmina, simțeam că pot să fiu sinceră cu mine însă, cu el. El mi-a acordat acceptare și înțelegere, lucruri pe care nu le-am mai experimentasem până atunci, cu absolut nimeni, pentru că nu mă mai deschisesem cu adevărat în fața niciunei alte persoane până în momentul respectiv, nici în fața unei prietene, nici în fața familiei mele. Omul ăsta m-a făcut să mă simt atât de confortabilă cu cine eram și cu el, încât am putut să dau tot afară din mine, toate visele, fricile, frustrările, temerile, dorințele păreau a fi comune și părea că totul e perfect, părea că în sfârșit am găsit pe cineva care le împărtășește pe toate, care rezonează pe aceeași lungime de undă cu mine. Înainte să-mi fi dat seama, eu eram îndrăgostită de un bărbat dublu vârstei mele. Am fost 2 luni de zile împreună, pe ascuns, pe ocolite. Nu am înțeles de ce a trebuit neapărat să fie așa, pentru că eu am fost gata din start să țin piept oamenilor cu privire la relația noastră și controverselor pe care le-ar fi creat și vârfelor și zvonurilor. Eram pregătită pentru ele, sau cel puțin asta spuneam. Dar cu toate astea, o perioadă de timp am ținut ascuns ce se petrecea între mine și el. Iar pe când a fost făcut totul public,
Deja eram îndrăgostită până peste cap de omul ăsta, ca să cred pe oricine venea la mine să mă avertizeze cu privire la el și să-mi spună: nu ține la tine cu adevărat. Nu am crezut pe nimeni, nici prieteni lui, nici prieteni mei, nici oameni pe care nu-i cunoșteam. Sunt genul de persoană care nu se ghidează după ce spune lumea, pentru că am văzut cât de eronate pot fi lucrurile la capitolul ăsta pe propria piele și am ferm convinsă că tot ceea ce se spune despre el sunt lucruri scoase din context. Și el era convins că toate lucrurile care se spun despre mine sunt tot așa. Dar uitându-mă acum în urmă, ar fi trebuit fiecare din noi să luăm lucrurile respective și să le analizăm, pentru că la urma urmelor orice bârfă pornește de la o sâmbure de adevăr și oamenii nu vorbesc așa de mult și atât de urât bazat pe nimic. Primele luni de relația noastră au fost mai mult decât perfecte. A fost tot ce-ți poți dori de la o relație, Pretty Woman style. Omul ăsta mă făcea să mă simt singura femeie de pe planetă, mă făcea să mă simt frumoasă, iubită, înțeleasă, specială, talentată, cu potențial, capabilă. Mă trata cum nu mă mai tratase nimeni până la momentul respectiv și efectiv mă făcea să mă simt ca și cum pot cuceri în lumea, ca și cum nimic nu poate să-mi stea împotrivă. Asta a și fost atitudinea pe care noi am avut-o ca și cuplu, doi nebuni împotriva lumii. Nimica nu putea să atingă relația noastră, să ne despartă, să afecteze iubirea pe care o aveam unul pentru celălalt. Era perfect, ca să înțelegeți. Deci era perfect. Cei care ne-au cunoscut ca și cuplu or să înțeleagă și pot să vadă schimbarea bruscă și discrepanța care a fost de la idealul ăla roz și de poveste la cum s-a ajuns după. Eu mi-am pus toată încrederea în omul ăsta și toată ființa, la nivelul la care, de la un moment dat, nu mai exista Carmina fără el. Nu mai știam cine sunt eu ca persoană, ca și femeie. Eram atât de legată de el încât toată identitatea mea se regăsea în el și pentru mine era de neconceput să ne despărțim sau să nu mai fim împreună sau să nu ne căsătorim. Însă după ce m-a cerut și ne-am logodit, lucrurile s-au schimbat. Pare că au scos tot ce a fost mai urât din fiecare. Pare că fiecare am devenit cea mai proastă și mai rea varianta noastră. Și devenise un concurs care îl rănește mai tare pe celălalt. Devenit genul ăla de femeie cicălitoare, stresantă, opositoare, certăreață, nemulțumitoare. Parcă nimic din ce făcea pentru mine nu mai era de ajuns. Atât de mult a ajuns să ne influențeze și pe mine și pe el lucrurile pe care oamenii ne le spuneau din exterior, nu despre celălalt. Și o parte din mine a conștientizat în momentul ăla instinctul pe care eu îl îngropasem în tot timpul ăsta. Eu am fost binecuvântată cu un instinct care are aproape tot timpul dreptate. De fiecare dată când l-am ascultat, s-a dovedit că a fost bine că l-am ascultat și de fiecare dată când nu l-am ascultat, s-a dovedit că a fost rău că nu l-am ascultat. Și nu realizasem până în momentul respectiv că știam deep down că ceva nu e ok în relația noastră, că something's just not right, că ceva nu pușcă. Și am început să am o neliniște odată cu conștientizarea sentimentului ăstuia și am început să-mi dau seama că frica pe care o am cu privire la el, părăsindu-mă, și paranoia asta era oarecum reală. Căutam în mod constant dovezi ale afecțiunii lui, cumva ca să mă liniștesc, să pot să îngrop înapoi feeling-ul ăla și să-l ignor și să mă mint singură. În momentul în care am realizat neliniștea care era de fapt în sufletul meu cu privire la el deja mă rănise enorm de tare, a făcut-o într-un mod fatal identității mele, prin faptul că a rupt logodna. Ce foarte puțini oameni știu e că după ce a rupt logodna, lucrurile între mine și el au continuat. Eu am fost într-o depresie foarte, foarte gravă. Am slăbit 12 kg în 2 săptămâni, nu puteam mânca, arătam ca un schelet, anorexică de dreptul, plângeam toată ziua, nu puteam dormi, mi s-au recomandat antidepresive, dar nu am vrut să le accept. Părea că sunt vulnerabilă oricărei dependențe. Nu știam ce să fac cu mine, nici prietenii mei nu știau ce să fac cu mine, eram praf, nu știam cine sunt ca persoană. Părea că
sunt invizibilă, părea că nu sunt om, că nu mai am o identitate a mea, că nu mai am păreri proprii sau opinii proprii. Tot universul meu se învârtea în jurul lui. Și în momentul în care el a plecat, universul meu s-a prăbușit. Faptul că lucrurile nu s-au terminat acolo a agravat starea mea, pentru că nu știam ce se întâmplă, nu știam cum se ia toată situația, nu știam, suntem împreună, nu suntem împreună, ne împăcăm, nu ne împăcăm. Ținem unul altul cu adevărat sau e doar de dragul amintirilor, a fost real sau mai păcălit? Și timp de 9 luni de zile, întrebările astea în spate, am continuat să vorbesc cu el, să mă văd cu el, în speranța că o să îi dovedesc în modul ăsta cât de reală e afecțiunea mea pentru el și el îmi va dovedi ulterior că afecțiunea lui pentru mine a fost reală. Îmi dădea speranță, enorm de multă speranță. Îmi spunea, o să te cer iară, o să fim iară împreună, poate. Cu voia Domnului lucrurile o să se clarifice între noi, vom fi din nou împreună. Nu pot să-ți promit nimic, dar nu se știe niciodată. Cumva mă încuraja să nu mai plic nicio altă fel de relație, să nu mă văd cu alți băieți, să nu vorbesc cu alți băieți, cumva să-l aștept pe el, să aștept să se hotărească el dacă mă vrea cu adevărat sau nu. Și am crezut că asta e ok. Eu am crezut că e ok să stau, să lupt și să încerc să-i dovedesc eu, unui bărbat, dublu vârstei mele, că iubesc. Eu puștoaică de 17. Unul din foștii mei, a cărui inima am frânt-o, mi-a spus o chestie foarte inteligentă pe care și până în ziua de astăzi o țin minte. Când cineva te tratează ca și cum nu-i pasă, crede pe cuvânt. O lecție foarte importantă de reținut minte. Când un om te tratează cu indiferență, înseamnă că chiar e indiferent. Când un om te tratează într-un mod nerespectuos, înseamnă că nu te respectă. Când un om te tratează ca și cum nu te iubește, înseamnă că nu te iubește. Și deși în tot timpul ăsta faptele lui răsunau mult, mult mai tare decât cuvintele lui, îl iubeam atât de mult încât speram cu toată ființa mea că lucrurile o să se repare și că el o să se trezească la realitate, la realitatea faptului că mă iubește și el. Și atunci am continuat, ne vedeam, ne certam, iar ne vedeam, iar ne certam. Și a fost un întreg carusel timp de 9 luni de zile, în care eu nu știam ce atitudine ar trebui să abordez, dacă să trec peste, să mai sper sau să mai lupt. Și cred că și în sutele de dăți în care spuneam, gata, merg mai departe, trec peste, las trecut în urmă, nu mă mai uit înapoi, în mine de fapt speram și luptam pentru el și l-așteptam pe el, într-un mod involuntar oarecum. Devenise deja o obișnuință. Și apoi, dintr-o dată, a avut o schimbare bruscă de atitudine. De la luptă pentru mine, fii tu aia iubitoare și înțeleaptă dacă vezi că eu sunt idiot, încearcă tu să îți dovedești afecțiunea față de mine și o să fie bine, de la o atitudine de genul ăsta, dintr-o dată devine atitudine de ar fi mai bine să rămânem prieteni, platonic. Fetelor, că nu este o propoziție care să doară mai tare decât asta. Că ce truda mea se presupune să însemne asta, după ce ați avut o relație, după ce v-ați iubit, după ce ați împărtășit vise, sentimente, dorințe, temeri împreună, să rămâneți prieteni platonici. Deci chestia asta eu nu o să pot să înțeleg niciodată. Cred că e posibil ca doi oameni să fie prieteni platonici după ce au avut ceva real. Sunt două extreme. Ori se urăsc de moarte și nici nu se termină în termeni buni. Ori îs prieteni, dar ajunge ulterior din nou ceva mai mult. Dar platonici, dacă au fost real între voi, nu există. Deci nu există. Eu fiind conștientă de chestia asta, i-am spus, nu pot să fiu prietenă platonică cu tine, pentru că în inima mea ești mult mai mult de atât. Și atunci s-au rupt lucrurile între noi de tot. Și cumva, deși simțeam de data asta, la un nivel chiar și fizic, ruptura ca fiind definitorie, încă speram. E una din toate celelalte dăți în care spuneam că e gata și ajungem iar să ne vedem și ajungem iar să discutăm ideea de reîmpăcare. A trecut o săptămână și tot nu am vorbit și tot nu ne-am revăzut. A trecut 2 și tot nu am vorbit și tot nu ne-am revăzut. A trecut 3, dar văd că are pe altcineva de 2 săptămâni.
Bineînțeles că urma o altă depresie și o altă perioadă de a pune totul sus în întrebări, tot ce a fost între noi, fiecare moment, fiecare vorbă spusă, fiecare promisiune. Nu știu dacă a fost real sau nu. Am rămas cu gust amar. Am rămas efectiv prăjită, arsă, cu sufletul în flăcări, cu ochii în soare. Eu sunt aici, încercând să mă repun la loc, să mă reconstruiesc, să mă ridic și să mă fac întreagă din nou. Eu și toată identitatea mea și tot ceea ce înseamnă Carmina. Când un om se comportă ca și cum nu-i pasă, să-l credeți pe cuvânt. Și cred că fiecare din noi are cumva instinctul ăla și dacă simțiți că ceva îi off, înseamnă că îi. Go with your gut. Nimeni nu a avut vreodată ceva de pierdut mergând cu rațiunea. Stau și mă gândesc că am fost așa idiotă și așa de proastă și așa de naivă să cred că am fi putut fi împreună, am fi putut să ne căsătorim, să ne construim o familie împreună. Uitându-mă în urmă, toate momentele frumoase dintre mine și el, momentele dureroase, m-au făcut pe mine astăzi. M-au făcut persoana care este astăzi și care stă în fața voastră și vă spune lucrurile astea. Pot să zic că sunt mai câștigată decât majoritatea persoanelor de 18 ani și sunt mulțumită locul unde mă aflu astăzi. Dacă nu ar fi fost relația asta, n-aș fi început niciodată blogul. N-aș fi avut curajul. Toată durerea pe care i-am simțit-o după ruperea logonei am canalizat-o în asta. Și nu aș fi ajuns să fac una din lucrurile care mă pasionează cel mai tare, să scriu și să inspir oameni, să ajut oameni. Deci, tot răul lucrează spre bine. Dar dacă puteți evita răul ăla din start, vă sugerez să o faceți. A fost o lecție și o să rămână o lecție, atât pentru mine ca și femeie, cât și pentru viitoarea mea relație. Poate că mulți dintre voi vă întrebați cum am putut eu să mă gândesc la căsătorie la o vârstă atât de fragedă. Simplu, când ești crescut în familie de pocăiți, cam pentru asta ești pregătit de mic, pentru ideea de căsnicie, mai ales ca fată. Dar nu asta a fost neapărat motivul, ci atâta de real părea ce am avut noi și autentic și special, încât am fost dispusă să mă căsătoresc cu omul ăsta la o vârstă fragedă, să renunț la ce ar fi însemnat anii mei de adolescență și de experiență, de a vizita lumea, de a trece prin facultate și așa mai departe. Eram dispusă să renunț la lucrurile astea pentru el. Atât de mult a contat pentru mine omul ăsta. Fetelor, asta era una din cele mai mari greșeli pe care ați putea să o faceți, să renunțați la visele voastre și la lucrurile pe care vreți să le faceți pentru un bărbat. Nu se merită. Nu se merită, indiferent cât de perfect e ceea ce aveți voi și cât de drăguț și frumos și iubitor este el, nu se merită. O să ajungeți la punctul la care o să dai vina pe el. O să fii frustrată că nu ai făcut lucrurile care ți-ai fi dorit să le faci și o să le învinovățești pe el. Fii cine vrei să fii, fă lucrurile care îți dorești să le faci. Exprimă-te, urmează cariera pe care vrei să o urmezi, muncește, implică-te în ceea ce te pasionează și chiar dacă ați auzit-o de enorm de multe ori, în enorm de multe locuri, asta chiar e perioada în care te găsești pe tine ca persoană, în care afli cine ești și ce vrei de la viață și cine vrei să fii. Chestia asta tu nu poți să o faci într-o relație, nu poți să faci chestia asta când tot universul tău se învârte în jurul altei persoane, toate dorințele tale se leagă de persoana respectivă și toate deciziile tale. Ai nevoie de timpul tău, de perioada ta în care să fii tu și cu viața și cu ce are să-ți ofere. Don't miss out. Credeți tot timpul faptele, nu cuvintele.
Nu știu cât de folositor au fost lucrurile astea, dar am ținut să vi le spun. Să vă spun cât de tare pot să înșele aparențele, cât de perfecte și ideale pot părea viețile altor oameni și cât de false să fie în realitate. Ar fi trebuit să mă iau după toate semnalele de alarmă care mi-au fost trase, după faptul că familiile noastre nu erau de acord, prietenii noștri nu erau de acord, prietenii lui nu erau de acord, a mei nu erau de acord, biserica noastră nu era de acord. Și chiar dacă nu toți oamenii din viața ta îți vor neapărat binele și la toți le pasă într-un mod autentic de tine, când absolut toată lumea e Gigi contra, cel mai probabil nu e Gigi contra numai pentru că așa le place lor să fie. Cel mai probabil e un motiv real în spate și justificat, cum a fost în cazul de față. Anyways, sper că nu v-am plictisit de moarte. Mulțumesc mult că m-ați ascultat și mulțumesc mult lui Bianca că m-a ajutat să fac video-ul ăsta.